Salut, băbăi și fete și bine m-am găsit la un episod de astăzi și asta. Cum vedeți, mi-am luat Stand-Off 2 și ne-am luat și Free Fire. Și o să bag în câteva meciuri de... câte 3 meciuri de fiecare și 3 meciuri de Brawl Stars. Tocmai vreau să vă arăt ceva. M-am jucat eu cam pe level 6, să vreți să-l dau mai încet. Pe Brawl Stars, nu pe ăsta, și o să vă arăt și ce am făcut pe Brawl Stars. De o surpriză. Nu e cam mare, dar na. Să vedem dacă vă amintiți câte trofee avem. Și mai e cineva care tocmai și-a depășit recordul de trofee. Sunt bâlbâit. Asta e. Mai ne bâlbâim și noi, mai nu ne bâlbâim, am un alt. Bă, până încep ăsta să vă arăt ceva. Între 3 acum, ești aici. Ce faceți? Nu zic că trebuie să-l cumpără pe ăsta. Dalean. Eu ce băbuit, trebuie să ne cumpărăm. Nu pasă de aici, ne-a băgat în meci. Bine, acum o să așteptăm iarăși să ne bage în meci 20 de secunde sau nu știu. Să spuneți în comentarii dacă vă place logo-ul meu. L-am schimbat până la... că nu-mi plăcea. Așa să vă... da. Și v-ați văzut, aveam o mână unde ăsta. Și ia uitați-l ce tare este. Cred că, nu știu, o să vă las link-ul în descriere să-l luați și voi Free Fire. Și Stand-Off, dacă vă place, dacă nu, nu. Ne băgăm în roți. Haide! Eu filmez acum și e 6:26 dimineața. Fuck! Bă, băieți, sunt și fete, bineînțeles o să încep să văd un minut, dar nu știu dacă o să fie bine. Să nu mai nu. Numai doi, o să fii pe mare și o să ne plimbăm. Nimeni nu o să stea în cale, numai noi doi o să fim împreună. Mai are ceva pe aici. Asta mai bun. Nu tot de aici. Îmi fac de glanțele alea. Și să vă zic ceva, shotgun-ul nu e bun pe jocul ăsta. O să-ți fac, cred, nu știu, să mai informez. Aici puteți să vă jucați cu prietenii, o să vă arăt cum. Bine, nu prea am prieteni care să se joace cu mine, dar o să vedem. Și eu să vă arăt ceva. Nu știu să mi-au. Level 2. Nu contează. Să vedeți ceva. Aici. Nu vreau ce vreau. Ia uite, bă, și n-am spus că mai am văzut. De când am început jocul. Adică de ieri. Nu te știu de ieri. Nu sunt chiar. Dar stai să mai tare. Mamă, ce încercăm. Dita, ticu. Bă, asta nu prea e cine știe ce. Nu. Bă, nu știu. Medkit e bun. Altul, bă, băieți, mamă, punem aici.
Ca să-l vedeți mai bine. A, să vă arăt ce face butonul ăsta. Foc. Ce frumos. M-am băut. Ce-am zis? Mă încălzit, dacă vreți, dacă m-am încălzit. Aș vede... să fac foc. Da, lasă-o. Bă, dacă ați ajuns până aici la acest episod, să nu uitați de butonul de like, de subscribe. Bine, să vă fac eu și dacă strângem 20 de abonați, o să fac un vlog în care fac numai provocări nebune, fel și fel de nebune acolo. Cred că o să mă arunc și în zăpadă, dacă e și în apă, vedem. Și în caz dacă vedeți cârcăcile astea, le mâncați. Vă-l dă și vă dă și... de ăsta, cum se numește, mă, mereu uit. Mâncare, hungry. Deci toate cârcăcile astea de aici trebuie să le mâncați. Bă, nu vreau să te fac cărci, da, nu. Bine, în joc, deci nu ne pasă ce măcar. Dacă să fie... Stați un pic. Am ceva aici. Cum stă fratele lângă mine și vrea să uită la desen. S-a uitat până acum la blog și... na. Și cred că vă întrebați în întrebă. Bă, dar asta de ce nu facem niciun fel? Cum să fac kill-uri dacă ăștia se ascund ca șobolanii? Nu ce păi? Bă, că de cum știu eu. Vă dați seama că o să stau 3 ani, nu? Să filmez un videoclip, să le editez. Bă, dar să găsesc și eu pe cineva, că altfel... Oba! Fuck! Ne stăm fugă spre el și îl luăm asta. Ați văzut, bă, băieți? Am fost și noi ceva interesant până la urmă, full. Bătă, așa. Dă-le pe toate. Dă-și mergi pe ăsta.
alt. Deci, filmat de 10 minute, sau? Da. Și, da, eu pe 2 kiluri. Mai sunt 22, uite acolo și încă ceva. What este dorat, n-am șters să da, e nu mai. Și asta, jocul ăsta o să fie o serie de asta, o să fie unul din nu știu cât. Băi, tare joc, mi-e place, nu știu, asta era l-am luat, adică în câteva ori. În sfârșit. Roderic. Asta e mai bună. E și mai rapidă. Asta am crezut la jocul ăsta să ai mașini și să ai viteză. Are benzină. Bă, da, un drop acolo, dar... Să-ți un pic. Altă, bă, vedeți? A, și în caz, vă întrebați, bă, dar hai să ne ducem în cercul ăla roșu. Nu, să nu vă duceți niciodată acolo. Dacă aveți multă viață, aveți ca mine. Patru și mai sunt 16. În afară de mine. Cred că ăsta o să fie un match. Da, și un match de ăla. De singur. O să... Nu, dar eu-i prind. Nu, deci ajunge prea greu. Și dacă nu fac, eu mă zic pe el. Nu, eu tot trebuie. Las tot. Din total. Hai să fie și de fapt. Pe aia, dacă prinde, să-i scuzați. Mamă! Sună alarma. What? Vezi de ce sunt... What? Stai! Kill.
7 și mai suntem 8 în afară de mine 9. Asta și cu mine știu. Nu am nici viață. Da, tot are, uite. Ăsta e un plan, nu sau, what? Dropează! Ăsta a dropat. Apoi ce l-a dropat? Sus pe casă. Nu e sus. Cred că aici s-a mers de pe am. O să duci plec. A dropat ceva, dar a plecat. Da. Uuuu. Asta. O suntem... Dați-vă! Nu la câte vițe. Mamă! Stai. Oricum filmat de 16 minute. Am pierdut asta. Bine, e bun și locul 6, da. Asta e. Am făcut level 6. Jurnal colecție. Ok. Și... What? Tâmnă. Așa. Ce mai ne-am? Atât? Apoi. Fleming. Opa! Bă, avem și caractere noi. Ăsta la level 10, 15. Bă, e bine. Mă las fac și level 10. Bă, prins level 11. Fleming. Ok. Fleming. Altă spec Brawl Pass. Adică Battle Pass. Așa e. Bine, are că eu nu știu. Așa. Dar n-am. Gemuri. Și deschide și niște de-astea speciale. Asta un box opening. Da? Nu mai e ceva? Nu mai e. Da, pe care... Ia. Acum ne jucăm stand-off 2. Nu așa, pe șmecherie. Mamă, păi mai e câteva, mai e până la 8. E bine. Până atunci filmez și eu videoclipul și cred că îl pun pe la un 9 sau 10. Bine, ziua nu, asta nu contează. Bă, băieți și fete, revenim. Gata, băi și fete, am revenit cu stand-off 2. ID-ul. Nu știu ce o să mă ajute asta, dar... Bine, m-am jucat. Nu se dau atâția bani. Mai bine bau bani în Brawl Stars. Cred că unii dintre voi... Bă, nu-mi place Brawl Stars. Ce este opening? Nu. Create lobby. Deci de aici pot să fac eu să am prieteni. Setting. Play. De așa, nu. Încă nu știu ce face ea. Deci ne-a și băgat la o secundă de fracțiune. Nu să mai încerc, ăsta e. Bă, și dați un de like și subscribe. Și na, să facem și noi 20 de abonați. Că nu mai pot.
stând cu 11 abonați de 3 luni. N-am început. Chiar de o lună sau... Da, de o lună sau mai mult. Să-mi ziceți în comentarii când am început. Când am început. Ăla, terorist. Eu sunt terorist. What? Stai că eu nu mai înțeleg nimic. Shot. Uite aici să stau seama bebe. O să vină oameni. Când e roșu, bă băieți, wow! What? What the one? Bă, de unde a tras ăla? Bă, nu știu, nu jucăm ceva, că ăsta mă enervează, nu știu. Știu că am fost răsunat. Da, cred că o să șterg. Să văd dacă vrea prietenul meu, dacă vrea să ne jucăm, dacă nu, o să connect to server. Ia să vedem. Bă, băieți, am făcut asta 10k. 10.642 de trofei, ia uitați, yay! Am făcut și un sfârșit și acum urmează next ball, adică 11k și mega. 22 de minute și mai avem aici care am cărnăcior. Mă, cât am crescut mă cărnăciorul ăsta? Că ăsta nu mai e de mult cărnăcior. Uite, cred, eu pic cam asta vrea să fie. Așa, nu mai ne-a picat nimica. V-am zis despre Arsenal, de Brawl, de Arsenal. Și bă, s-a băgat gadget pe Poco. Da, nu știu ce face. O să se bage pe Nani, pe Frank. Și mai multe gadgeturi, dar nu prea ne ajută. Am făcut Tier 30. Și ce credeți să-mi pică mie din Mega Box? Așa după gadget pe colț. O să vi-l arăt, uitați, și de aici nu mai ne-a picat nimica. Mă, și acum știu ce aș vrea să fac. Le-au spun tipul că nu le-au orat să vă dați seama ce iau astea. Bine, nu cred că se vreodată doar pe să... Da, mai vreau și eu. Nu am avut niciodată. 5 de ani. Nu am terminat câteva Brawl Pass-uri. Ia uitați. De la 1. Așa, quest-uri nu am, că le fac. Și în plus mi-a dat quest-ul ăsta. Quest-ul ăsta. Ăsta și ăsta. L-aș face, vă dați seama, dar nu. Haideți să dăm și câteva măsuri. Așa de vară, că na, cred că se apropie vara. Nu vară, primăvară. Se apropie și apare ninge. Da, ce să mai. La fel să fim mai la nu se face băi. Ne retragem.
deja vrei. Mamă, mai trebuie un 2. Bă, lămâi. Am și de la basta că mă bate de cu picamor cu tot. Ce-mi simți? Rugă! Ui! Ce să mă rog, mă, pe asta? Ce să rog? Catastrofă. E bunișoale. Nu decât nimic. 2701. Premieră. Direct frumos, Legianos. Ce tare, bă! Ce tare, bă! Ce tare, bă! Cam atât a fost și cu acest episod. Pa, pa!